Într-o atmosferă de cafenea literară, joi 24 martie s-a consumat lansarea primului număr din acest an al revistei Carte de la Curtea Veche. Ajunsă la numărul 21, revista sărbătorește împlinirea 140 de ani de la nașterea marelui sculptor român Constantin Brâncuș. Anul ăsta, Cenacul Literal se va desfășura în umbra marelui nostru sculptor Constantin Brâncuș. Am zis așa de ce? Pentru că în numărul de față este un articol la care se vorbește de 140 de ani de la nașterea lui Constantin Brâncuș și pentru că eu m-am ocupat de lucrul ăsta, am evocat una din lucrările lui de mare importanță, și anume Sărutul. Această sculptură l-a urmărit, de fapt, nu numai sculptura, ci ideea de sărut, aproape toată viața. Mult mai bine structurat decât numerele anterioare, numărul 21 al publicației Mușcelene vine să aducă în fața cititorilor pagini de cultură din Mușcel și din țară. Radu Petrescu Mușcel scrie despre împlinirea a 50 de ani de la trecerea la cele veșnice a preotului profesor Gheorghe Icotenescu. Profesorul universitar Gabriel Gheorghe îl aduce în actualitate pe mușceleanul Petre Țuțea, iar Maria Chirtoacă și Gabriel Cotenescu ni-l prezintă pe omul și poetul Serghei Eseni. Poezia este ilustrată de Nichita Stănescu, Serghei Eseni și mușceleanul Gabriel Cotenescu. Proza aparține Mariei Chirtoacă, Laviniei Bădulescu și lui Constantin Agricola Miu. Eu am contribuit în acest număr cu un fragment din novela Coranul și Tora. Sunt două simboluri puternice a două religii. Tora, religia evreilor, și Coranul, religia musulmanilor. Din păcate, este un conflict multimilenar între arabi și evrei, dar, din nefericire, după cum ați văzut, a luat o altă turnură, a ajuns conflictul între arabi și europeni, ceea ce e un lucru foarte greu de suportat și de gândit. Pentru că revista se vrea o deschidere și în mediul didactic, profesorul Gheorghe Banu consemnează despre Eminescu în filozofia lui Noica, iar pictura este reprezentată de Maria Răduț. Dacă mai punem la socoteală caricatura ce poartă semnătura lui Bogdan Petri, putem afirma fără reținere că numărul recent apărut al revistei este cel mai bun de până acum.